cum, unde și în ce condiții vom călători în acest an? Când ne facem planuri de vacanță? Iată întrebări la care cu toții sunt sigură că căutăm răspunsul în aceste zile. Și iată de ce invitația mea de astăzi la Inspirație by Dana Tudor este Adelina Crețu, travel manager la Wise Travel, proiect de economie socială dezvoltat de Fundația Alături de Voi România, declarat antreprenorul social al anului 2016 în cadrul competiției internaționale Antreprenorul anului Ernst & Young. Sunt Dana Tudor, sunt jurnalist și consultantă în comunicare, iar ție, Adelina, îți mulțumesc pentru că ai acceptat să realizăm această înregistrare și acest material și să împărtășești informațiile pe care le ai până la acest moment despre cum vor arăta vacanțele noastre în 2020. Bun venit! Bun găsit! Îți mulțumesc și eu pentru invitație. Sunt subiecte de interes pentru toată lumea, iubitoarele. Da, clar, cu toții de-abia așteptăm să plecăm măcar câteva zile și am să te și întreb când vom începe să putem călători în România, cum arată semnalele la acest moment? Semnalele sunt așa cum cumva le știe deja toată lumea, fiind un subiect atât de puternic mediatizat, cu siguranță cam toată lumea știe în mare ce se întâmplă și cam de când se va putea, și anume cam toată lumea știe că nu știm de când se va putea călători. Ce putem visa este, până la urmă, ce vreau să spun, pe ce vreau să pun accentul, este că planul de călătorie putem să ne facem oricând, că le vom aplica în viitorul foarte apropiat sau imediat după ce avem semnale clare și ferme că se încheie pandemia. Asta va depinde și de cum privește fiecare această pandemie. Singura certitudine pe care o avem deocamdată este că pe teritoriul României ne aflăm în stare de urgență și că, teoretic, se va încheia în aproximativ o lună. Hotelierii în mare au primit undă verde să deschidă deja de la acest final de mai, dar nu toți consideră cumva rentabil să mențină, să deschidă practic complet unitatea, neputând utiliza terasele exterioare și spațiile interioare așa ca de obicei. Adică e cumva la latitudinea fiecăruia. Eu bănuiesc că undeva de pe 15 iunie, ușor se va reintra într-o normalitate privind călătoriile pe plan intern, deocamdată. Și internațional? Când vom avea vreo șansă? La nivel internațional, lucrurile par că încep să se relaxeze. Cel puțin multe plaje și-au redeschis porțile imaginare pentru proprii cetățeni. Vorbesc de Grecia, de Portugalia, de multe țări europene care deja permit, inclusiv italienii, chiar dacă situația a fost foarte gravă la ei, permit accesul propriilor cetățeni deja pe plaje, dar cu siguranță nu se simte toată lumea ca înainte și nu știu dacă vreodată va mai fi ca înainte. Va lăsa urme adânci această teamă provocată de pandemie, care e una firească până la urmă, pentru că ne-am aflat dintr-o dată plasați într-o situație total necunoscută. Important este doar să fim prevăzători, dar să nu uităm să visăm și să încercăm să ne comportăm pe cât de normal se poate. Apropo de visat și de tine, ca specialist care este acolo în mijlocul industriei, tu ți-ai făcut deja planuri pentru vacanța 2020? Da, mi-am făcut. Am 3 călătorii planificate, dintre care 2, din păcate, deja au fost afectate puternic, în sensul că anulate din cauza situației curente. Mereu călătoresc la un anumit interval de timp ca să îmi iau doza de sănătate pe toate planurile. Eu văd turismul, văd călătoriile în general ca un medicament.
Cu toții am fost afectați de asta. Sper că cel puțin călătoria din iulie și cea din septembrie va putea fi realizată. Sunt foarte optimistă. Nu pot să văd viața oricum fără călătorii și sunt convinsă că se vor găsi mijloace, având în vedere că turismul este până la urmă cea mai mare ramură a economiei. Se va vedea cumva lipsa ei la nivel mondial și sunt sigură că se vor lua măsuri, se vor urgenta lucrurile și reglementările de îndată ce se încălzește ca să reintrăm în normal. Bineînțeles, cu niște măsuri de distanțare socială, cu niște măsuri de precauție, purtarea măștilor în spațiile închise, dar să nu uităm că apa mării are proprietăți vindecătoare foarte benefice, aerosolii foarte utili pentru copii în prima parte a zilei sunt foarte benefici pentru sănătate și pentru întărirea sistemului imunitar, să nu ne baricadăm în case. Dacă legea ne va permite, eu propun tuturor să rămână deschiși la ideea de călătorie cu luarea unor mijloace de siguranță. Evident, așa cum de altfel procedăm și acum când ieșim din casă. Pentru ce perioadă va fi cel mai sigur să ne planificăm vacanțele, atât din punctul de vedere al lunilor, cât și al duratei, adică mai degrabă să ne uităm spre câteva zile, ne propunem mai mult timp? Este foarte greu de spus. Cred că între ghilimele, cumva sigur, pentru că ne aflăm într-o stare de incertitudine pe toate planurile, pe toate nivelele. Cumva sigur ar deveni să călătorim, din punctul meu de vedere, de undeva de la mijloc de iunie, început de iulie, până la acea toamnă târzie, când suntem cumva din nou sub amenințarea revenirii virusului, deși nu știm în ce măsură va dispărea. Nu știm nimic. Suntem cu toții într-o situație necunoscută și nouă. Dar noi estimăm că de la mijlocul acestei veri lucrurile ar putea reintra în normal și vom putea călători limitat, mai limitat, într-un număr redus, dar va fi posibil, cu siguranță. Ce tipuri de destinații recomandați și de ce? Acum, foarte puțin mai contează ce recomandăm noi. În final, va depinde foarte mult de reglementările impuse de fiecare țară. Știm cu toții că au apărut deja în presă unele discuții care sunt acum pe masă, pentru că nimic nu este oficial. Cumva, la nivel de țară, pentru nimeni nu este foarte clar cum se va proceda. Dar cred că destinațiile mai sigure și mai recomandate vor fi acelea pentru care vom ști foarte clar în ce mod se va face testarea, dacă se va face, dacă trebuie să avem acel certificat de sănătate care să demonstreze că am fost testați cu mai puțin de 72 de ore înainte de urcarea în avion. Acestea vor fi desemnate cu siguranță destinațiile sigure, cele pentru care lucrurile sunt clare. Iar sunt convinsă că țările care vor lua măsuri ferme și cumva în favoarea turistului, adică e important să nu se simtă oamenii agresați de toate aceste măsuri și de toate aceste reguli. E important să fie cât mai blânde, dar și totodată eficiente. De asta e foarte important să se consulte specialiști din toate domeniile, inclusiv cu cei din turism, pentru că știm cu siguranță foarte bine ce se cere și ce așteptări au oamenii în general de la o vacanță. Pentru că am văzut deja diverse recomandări legate de destinațiile de călătorie în presa internațională, care spunea, de exemplu, că mai degrabă să alegi să călătorești cu mașina personală decât cu alte mijloace de transport. Crezi că sunt anumite lucruri pe care noi individual le putem face pentru a ne maximiza siguranța în care călătorim?
Am Da. făcut alegerea mijlocului de transport sau poate sunt și altele? Mijlocul de transport, evident, este o componentă esențială a oricărei călătorii, indiferent unde vrem să ne deplasăm, fie că e în România, fie că este peste graniță. Fără doar și poate, soluția călătoriei cu mașina va fi una foarte îmbrățișată în perioada imediat următoare. Cu privire la celelalte măsuri pe care le-am putea lua ca să călătorim în siguranță, eu zic că pot să dau aici exemplul de exemplu. Pot să dau aici situația unui resort foarte mare din Turcia, unde știm cu toții că există investiții imense, importante, unde, practic, ele sunt văzute acum ca locuri foarte periculoase de petrecut vacanța, prin simplu fapt că au o capacitate foarte mare de cazare. Personal nu le văd chiar așa, pentru că orice hotelier, nu doar din Turcia, orice hotelier în general, cu cât are o capacitate mai mare de cazare, cu atât are un spațiu interior, mă refer la grădină, mă refer la toată area pe care a fost construită, direct proporțională. Adică spațiile de recreere sunt foarte variate și largi. Prin urmare, fiecare se poate adăposti unde se simte el mai în siguranță. Fie că pe malul mării, fie că, știu eu, într-o mașină, de unde să nu coboare decât când își instalează cortul. Nu văd o problemă, nu văd o problemă asta cu resorturile foarte mari. Bănuiesc că ai vrut să atingi cumva partea asta, pentru că hotelierii, în general, încearcă ca afacerea să fie cât mai profitabilă, evident, să aibă o capacitate cât mai mare și servicii cât mai variate. Mi se pare foarte interesant punctul pe care l-ai atins, acesta de, să spunem, mituri care deja circulă sau anumite prejudecăți care se pot forma în perioada asta legată de călătorii și mi se pare interesant că ai luat acest exemplu și l-ai prezentat dintr-o altă perspectivă. Așa cum poate e într-un magazin care are un spațiu mai mititel versus un magazin cu un spațiu foarte generos în care, da, intră mai multă lume, însă e mult mai sigur din alte puncte de vedere. Dacă ai și alte prejudecăți sau astfel de mituri pe care le-ai identificat deja formându-se și vrei să le prezinți partea lor adevărată? Nu sunt neapărat mituri și nu spun sub nicio formă că dețin adevărul absolut. Doar că am purtat zeci, poate sute de discuții în această perioadă cu clienții. Unii sunt mai speriați, unii sunt mai puțin speriați. Cert este că nu putem să neglijăm faptul că există un virus care este, înțelegem cu toții de la specialiști, destul de contagios. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ne îngropăm propriile vieți, dorințe și activități pe care le făceam, care ne aduc până la urmă bunăstare. Nu am mituri și n-aș prefera să vorbesc n-aș vrea să vorbesc neapărat despre asta, cât că recomand cu inima deschisă oamenilor să călătorească. Dacă nu se simt în siguranță în destinații ca Turcia, ca Grecia, ca Bulgaria, care pun la dispoziție în general, că sunt și excepții, resorturi foarte mari, cu capacitate mare de cazare, să nu uite că pot opta pentru țări foarte întinse, verzi, cu peisaje absolut spectaculoase. Dau aici câteva exemple: Norvegia, Elveția, unde nu neapărat vorbim despre un turism de masă și nu vorbim de resorturi cu capacitate mare, vorbim de pensiuni micuțe, retrase în munte, în pădure, lângă o cascadă, pentru că există foarte multe astfel de locuri. Noi suntem foarte deschiși ca oamenii să apeleze la noi, funcție de cum privesc ei situația aceasta, suntem deschiși să le oferim soluții în care să se simtă în siguranță. Important este ca lumea să înțeleagă că
nu este benefic și nici necesar să renunțăm la viața noastră anterioară. Chiar dacă nu putem trăi pe deplin așa cum era înainte, e important să o recăpătăm cumva, ușor, ușor, cu prudență și cu optimism și cu inima deschisă. Voi ca și agenție, apropo de activitatea voastră și de cum veți găsi aceste soluții pentru cei care vor veni spre voi, aveți și un anumit sistem creat de selectare a destinațiilor, a pensiunilor, astfel încât să vă asigurați că acestea sunt unele sigure? Există deja creionat un astfel de standard, să zic? Încă nu există creionat un astfel de standard, pentru că nici la nivel legislativ hotelierilor din România nu le este foarte clar ce anume trebuie să implementeze deocamdată ca să poată funcționa în deplină siguranță pentru clienți. Dar depinde foarte mult de solicitarea pe care o vom primi. Noi lucrăm foarte, foarte mult pe vacanțe personalizate. Depinde de ceea ce ni se va solicita, vom săpa, să spun, foarte adânc cu privire la sistemul implementat, sistemul de siguranță implementat de respectiva unitate de cazare, de respectiva companie aeriană care va fi implicată sau de respectivul transportator. Deci, funcție de fiecare cerere în parte, investigăm foarte adânc la toate nivelele, să vedem dacă undeva există o problemă sau pentru a preîntâmpina orice situație neplăcută care ar putea apărea. Nu putem face asta, din păcate, o astfel de clasificare. Este aproape imposibilă. Dar știm totodată de țări care, poate la nivel național, au implementat diferite reguli pentru a se asigura că, dar repet, totul este pus pe masă, nu vorbim pentru discuții, nu există cumva nimic cert, nimic oficial, aproape la nivelul niciunei țări. Tot ce știm este că, spre exemplu, se poate călători teoretic în siguranță în Austria pe calea aerului, pentru că, odată ce aterizezi pe Viena, ești obligat să fii testat pentru COVID-19, contra cost, 190 de euro per persoană. Practic, astfel, având siguranța că nimeni cu rezultat pozitiv nu intră în țară și nu este liber să circule printre toți ceilalți cetățeni. Acestea sunt măsurile, acestea sunt cumva clasificările despre care putem vorbi, funcție de măsurile de siguranță pe care le ia fiecare țară, dar nu sunt foarte clare pentru multe dintre ele. De exemplu, de pe 15 iunie, teoretic, majoritatea țărilor din Europa își vor redeschide granițele pentru cetățeni, pentru a vizita, de exemplu, cetățenii austrieci să poată vizita Germania, Elveția, Italia, bănuiesc că cei mai mulți cu mașina. La nivel de companii aeriene se știe că au tot existat discuții pentru neutilizarea scaunului din mijloc, ceea ce organizația IATA nu a susținut, nu a îmbrățișat ideea, pentru că nu ar fi niciodată, nici când profitabil pentru o companie aeriană. Practic, s-ar asigura declinul tuturor din industria aceasta dacă s-ar implementa așa ceva. Vorbim doar despre ipoteze, vorbim doar despre planuri deocamdată și despre nicio certitudine. Cum estimați că vor arăta serviciile turistice anul acesta, de la prețuri în primul rând, pentru că s-au vehiculat tot felul de variante, creșteri, scăderi, stagnări, dar și condițiile oferite, iarăși date tot felul de soluții de design pe care le văd vehiculate, astfel încât să stăm în niște cuburi izolați sau diverse alte variante.
Da, în opinia mea și a mai multor colegi de turism, pentru că tot am discutat în perioada aceasta, în mediul online, specialiștii în turism au și câteva grupuri formate pe care pot discuta diverse probleme și opinia mea și din câte observ a multor colegi este că în primă fază pentru încurajarea redeschiderii apetitului călătorilor pentru turism vorbim de tarife mai micuțe astfel încât să fie posibilă relansarea cât mai curând, însă pe termen lung, din păcate, credem cu toții că vom vorbi de o creștere a nivelului tarifelor. Pentru că au existat foarte mari pierderi încă de la începutul pandemiei. Cu siguranță știți că turismul este cea mai mare ramură a economiei. Turismul, practic, înglobează aviație, hotelărie, tot ce înseamnă Horeca, în general, și foarte multe alte joburi care aparent nu au o legătură directă cu turismul, dar vorbim de magazinuri, de suveniruri, vorbim de mici comercianți care se bucură de turismul care are loc în o anumită țară sau regiune. Prin urmare, pentru că toți acești oameni și toată această industrie a fost afectată, personal așa văd că este foarte posibil să existe creșteri pe termen lung. Iar în ceea ce privește măsurile acestea despre care spuneai că se iau pentru siguranța cetățenilor, am înțeles că cei din Santorini, de exemplu, o insulă foarte râvnită din Grecia, au instalat deja plexiglasuri pentru a stabili limite foarte clare între șezlongurile de pe plajă. Teoretic, nu știu foarte sigur, nu este oficial, pentru că nu am primit încă, deși suntem în directă legătură cu cei de la ministerele de turism din alte țări, deci primim informări oficiale. Am auzit deocamdată și eu la radio și știu de la o cunoștință care locuiește întâmplător acolo, că chiar au implementat asta, au hotărât să existe distanțare chiar și pe plajă și sunt deja instalate, montate aceste plexiglasuri. Nu știu în ce măsură sunt utile neapărat, pentru că în apă, în mare, copiii se vor juca foarte aproape de intrarea în apă. E ciudat, va fi foarte ciudat. Cred că fiecare va alege cum să se protejeze și cum să gestioneze această problemă. Pentru voi ca agenție, sigur că știm foarte bine cât de mult a fost afectată industria în aceste ultime săptămâni. Pentru voi ca agenție, cum a fost? Ce măsuri ați luat pentru a continua activitatea? Pentru a comunica, ce decizii ați luat legate de vizibilitatea voastră, de comunicarea cu clienții? Prima măsură a fost încă de când am aflat că situația se agravează în țările învecinate, exemplu Italia, Franța. Prima măsură a fost să ne protejăm clienții prin simplu fapt că închidem sediul și lucrăm de acasă. Ne ocupăm cu aceeași promptitudine și seriozitate, dar de la distanță. Practic, ce ne-am dorit noi foarte mult să reușim să facem în această perioadă este să liniștim oamenii, să le fim alături din toate punctele de vedere. Asta a însemnat inclusiv să-i ajutăm să recupereze cea mai mare parte a investițiilor făcute în vacanțe sau în deplasări de orice fel, pentru că spuneam la începutul discuției că noi lucrăm mult pe vacanțe personalizate sau pe deplasări personalizate în general, fie că sunt de business, fie că sunt vacanțe, circuite, city break-uri. Ne-am axat foarte mult pe oferirea acestui ajutor pentru că e extrem de important să fii acum alături, să poată înțelege foarte clar cel care a apelat la noi
De ce a fost atât de bine să apeleze? Pentru că a avut pe cine să se bazeze, a avut în spate persoană, în primul rând, empatică, care a înțeles că vorbim despre o problemă care nu mai lasă loc de, mers spre ideea de profit sau vorbim în primul rând de siguranța oamenilor, vorbim de o stare de confort care trebuia adusă la nivel emoțional și financiar. Zicem noi că eforturile noastre au dat roade și pentru cei mai mulți dintre clienții noștri suntem foarte bucuroși să spunem că am reușit să recuperăm foarte, foarte mare parte din tot ce s-a investit în vacanțe, chiar dacă nu au existat, poate, motive pentru care să apelăm la o asigurare ștorno. Prin experiența pe care o avem și datorită faptului că avem conexiuni foarte strânse cu furnizorii noștri din toate colțurile lumii, pentru că vorbim aici de furnizori din Australia, Noua Zeelandă, Statele Unite, Japonia, nu mai zic la nivel european, am reușit să negociem foarte strâns cu ei și să cădem de acord că asta este soluția deocamdată, să nu descurajăm oamenii să călătorească în viitor și să-i ajutăm acum să recupereze integral sau cât s-a putut cea mai mare parte, pentru că nu e o situație în care vrem să punem pe nimeni. Pentru noi nu e o plăcere să vindem o deplasare, o vacanță sau orice înseamnă serviciu de călătorie, atâta timp cât călătorul nostru nu se simte bine acolo, nu se simte în siguranță. De cele mai multe ori, din păcate, a fost vorba despre o teamă justificată până la urmă, pentru că nu se știa ce va urma. Acum, cu cât știm mai bine cum să gestionăm asta și vom trece mai repede peste și ne vom recăpăta viețile. Au fost situații în care cei care au achiziționat din timp pachete pentru lunile acestea pe care tu le menționai, începând din iulie încolo, le-au păstrat și nu le-au retras? Pentru că deocamdată am reușit să gestionăm rezervările care ar fi urmat să aibă loc până în luna iunie 2020. Din păcate, aproape nimeni nu a reușit să-și păstreze vacanța sau sunt și deplasări pentru care încă nu am primit, de exemplu, răspunsuri de la furnizori. Dar, în general, ce ar fi urmat să se întâmple în luna iunie nu se va mai întâmpla pentru că am reușit deja să anulăm sau așteptăm răspunsuri pentru o eventuală reprogramare. Din iulie, din tot ce înseamnă lună iulie, suntem fericiți să vedem că oamenii totuși și-au anulat călătoriile. Au mai fost câteva întrebări, dar în general oamenii își doresc să continue planurile de călătorie și nu am primit nici cereri și nici nu ne-am ocupat de vreo anulare pentru alte luni decât până în iunie. Dacă ar fi să faci așa o estimare orientativă, evident, fiind o estimare, legată de primele 3-5 destinații preferate până acum de clienții voștri și achiziționate, care ar fi acelea pentru acest an? Pentru acest an, noi avem clienți mai nu foarte clasici. Spuneam și repet că lucrăm pe vacanțe personalizate. Destinațiile pe care noi le lucrăm și le vindem foarte mult sunt cele exotice. O să menționez aici Maldive, Seychelles, Mauritius, Bali și insule din Marea Caraibe. Pe locul 2 aș spune că se numără totuși insule grecești, dar nu neapărat cele pe care se face turismul acela de masă. Pe locul 3 aș menționa Turcia, pentru că există totuși solicitări foarte multe. Sunt oameni care chiar dacă merg în anumite vacanțe personalizate, lucrate după bunul plac, apelează totuși la o vacanță de relaxare deplină în Turcia. Prin urmare, Turcia se numără printre destinațiile pe care noi le vindem.
Iar pe următoarele locuri sunt, să zicem, circuitele în Statele Unite, circuitele în Australia, iarăși vorbim de destinații personalizate. În final, pentru că ne apropiem așa ușor de sfârșitul acestui interviu foarte util, ți-aș propune, dacă ar fi să îți adresezi o întrebare, care ar fi aceea? Legată, bineînțeles, de subiectul discuției noastre. Întrebarea mea către mine este probabil: voi călători curând? Răspunsul este da. Imediat ce se reglementează lucrurile, indiferent dacă va presupune ca la respectiva destinație pe care mi-o doresc sau care deja este rezervată să existe o testare obligatorie, indiferent de aceste motive, eu voi călători. Prin urmare, da, aceasta este întrebarea și răspunsul către mine. Sigur că îți urez călătorii frumoase și vacanțe minunate și dacă ai așa gânduri, idei de final de adresat celor care ne urmăresc, te rog să o faci. Le doresc din tot sufletul să se mențină optimiști, să se mențină pozitivi și să apeleze la noi cu foarte mare încredere. Suntem aici și vom fi indiferent de cât de precară este acum situația industriei noastre. Felicitări pentru reziliența voastră, că este un termen la modă, pentru optimismul pe care îl simt din partea ta în acest context provocator, îndeoseb pentru industria voastră. Vă doresc să intermediați vacanțe cât mai multe și mai în siguranță pentru români și să ne reauzim cu bine. Eu sunt Dana Tudor, sunt jurnalist consultant în comunicare. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Orice like și share este de ajutor și până la prima revedere vă doresc multă sănătate.